Filmează-le ca să le dau. Și-au pus pușca sus pe spate, să-și facă singur dreptate. Pe boierii jefuiesc, potera îi urmăresc, potera îi urmăresc. Frunză verde de mărar, bună seara gospodari, gospodari și gospodine, și voi domnișoare bine. Știu că v-a fost dor de mine, multă vreme a trecut, de un an nu ne-am văzut. Iată împăratul vine luminat, iată împăratul s-a apropiat, iată anul nou ne vine și prețul Martine. Bună seara, veterane! Și te-ați văzut pe picare! Tu ești Ștefan sau Mihai? Ce pleci glorios de aici! Sau un alt apărător a acestui cinstit popor! Tinerică bălăioară, tu cer mie socoteală, eu sunt anul vechi vestit și prin cât am pătimit, nasul mi s-a roșit, ochii mi s-au pânginit, părul și barba mi s-au albit. Ia mai taci, mai chiar bătrân! Ce mai ispitești acum? Tu nu știi că s-a anul nou? Ce-l trimise Dumnezeu? Ce cel vechi de-l întâlnesc? Și în locul să Dumnezeu! Da, e drept că sunt bătrân de tot, mări e trag că nu mai pot. De când stau în codru, frate, nu cunosc melansate, nu cunosc nimic pe lume, decât arma de la mine. Peste coroi dacă aș da, 2 zile eu aș da. Hai noroc băianul lor și amândoi. Bă, voi de cât v-ați certat, mai bine mi-a spune așa. Cum să fac să nu greșesc, pe coroi să-l întâlnesc și 2 vorbe să-i vorbesc. Bă, hai duce tu așteaptă, că coroi vine îndată. Ia uzi, bătrân, cum mai sună! Sună-te-aș sună în vale! Nu-i coroia nostru oare? Cornul lui e frăcioare, vine de la vânătoare, bagă spaima în căpioare. Frunză verde de salcâm, iată vin și eu acum. Am și eu vreo 2 haiduci, nu știu dacă sunt pe aici, căci m-am rătăcit de ei în orașul Făurei. Ce se uită așa nerodul? N-a văzut un om de codru? Eu sunt Ghițișor bandit și am de spus un jurământ. Iar când Ghițișor vorbește, soarele pe cer s-oprește. Sunt voinic și înarmat, cu 20 bărbat. Hai noroc, măi Căsândrele, te caut de multă vreme. Bine să mă întâlnesc, 2 vorbe să-ți vorbesc. Băi, coroia o să o veste, domnul Maica cum sosește. S-a pornit din Botoșani, însoții de 2 jandarmi. Iar în suliță au rămas unguri anuși ceilalți. Urmărindu-i pas cu pas, până ajunge la Duranda, ca să-i șefuim cu banda. Căsândrele, ce-mi vorbești? Și de mai ce-mi povestesc? Cât băieri am întâlnit, noi pe toți am jefuit. Dar acesta cine-o fi? Să nu putem noi jefui? Din Stroiești în Botoșani, mă cunoaște toți jandarii. Când aude de coroi, optează și dă înapoi. Dar acum de bucurie, un cântec de aducie! La castel de codru verde, printițel focșor se vede, iar în jurul focului stau haiducii satului. Nu știu 10, 11 sau peste 100 trece, nu știu 10, 11 sau peste 100 trece. Câte lacrimi am vărsat, măi, s-ar face o fântână în sat, măi, fântână cu 5 mare, 2 dulci și 3 amare, să bea dușmanii să moare. Dar voi cine sunteți, calea mie să tăieți? La o parte hoțul mai și să-l hai pe mai. Dar fi voi de-al coroi să fie teamă de voi și coroi dacă ar fi, mie teamă nu mi-o fi. Salutare, boierane, bun găsit cu coane, Dani. Cum mai stai cu sănătatea? Unde ți-ai lăsat armata? Armata? E armata mea, n-aveți voi grijă de ea. Căci când o veni armata, pe toți vă va da gata. Lasă, vine toată armata, că pe noi nu ne dă gata. Că am depus un jurământ să hoțim pe acest pământ. Frunză verde de țipoare, oră este banditare. Bagă spaima între cei 2 și n-are teamă de voi. Iar acum, coane Dane, scoate cu banii de bani. Scoate banii lefterea, dacă ții la viața ta. Căci cu acești 2 haiduci, n-ai să știi pe un sapuci. Ia stați bătrân har de drum, căci gradați vin acum, căci când va sosi armata, pe toți vă va da gata. Vă salut cu bucurie și vă rog să spuneți mie, un haiduc ce-l urmăresc, de mulți ani să-l întâlnesc. Am credință de ostaș ca să-l prind pe acest pungaș. Îmi iubesc drapelul și țara cum iubesc tata și mama. Azi, coroi, tu bandit, după tine am pornit. Azi, coroi, de te întâlnesc, cu tine mă răpâiesc.
Tu de la prima întâlnire vrei să-mi pui mie oprire? Tu nu știi că sunt coroi și nu am teamă de voi? Dacă nu ține să crezi, hai în codul și hai să vezi. Unde stufele mai mari, stau în sânge boieri mari. Unde stufele mai mici, stau pictiți ai mei haiduci. Pistole la picioare, asta să vă omoare. Am să dau ordin urgent până sus la regiment. Prin telefon am să cer să mai vină un ofițer. Cu ofițerul care vine, mai întâi te leg pe tine. Să trăiți și vă salut! Nu mai duce ce ați făcut! Mi-a dat ordin domn major să vă vin în ajutor! Care soții spune mie că se bagă pușcărie? Uite, Coroi este aici cu banda lui de haiduci. Bă, voi cei ce vă certați, voi pe cine căutați? Ungureanu, dacă știți, gata de fugă să fiți. Ungureanu e cam nebun, el e frate cu păun. Veci pe cine întâlnește, jupaie și jefuiește. Iar eu spânzuri și omor și sunt spaima codrilor. Tu, Coroi, bandit frumos, mi-ai luat carne de pe os. Vorbește și de răspuns la întrebarea ce ți-am pus. Am acum și ajutor, eu te leg, eu te omor. Tacă-ți gura, milițiene, că te las fără măsire. Îți-o-i trage o armă în cap într-o mie de desfac. Că-ți merge bine gura, imediat îți fac dantura. Luați o razna de la noi că nu se predă curui. Predă-te cu legat că de nu mori împușcat, ori de sabie tăiat. Nu mă dau că sunt durat! Lăsați vorba și plecați și scăpați de vătămați! Arestați pe loc să fie și trimiți la pușcărie. Puneți mâna și îi legați de bandit voi să-mi dați. Când vă trage câte un foc, veți fi executați pe loc. Am văzut că m-au învins. Mă dau vouă singur prins. Văd că nu-i chef de scăpare. Mergem, dragii mei, la închisoare. Hai, coroi, ca să cântăm, la mare gloază intrăm. Frunză verde de bujor, unde mergi cu ghițișor, măi. Ghițișor cu banda toată merge la închisoare odată. Plânge Leana după el, că-i frumos și tinerel, măi. Plâng și haiducii cu jale, că merg toți la închisoare. Plânge codru și frunzară, mă doare inima, măi. Măi, bandite de coroi din orașul Dorohoi, pe aici viața ți-o trăiești, boierii mi jefuiești. Vorbește, coroi, ce taci, că nimic nu poți să faci. Eram copil în fașă, îi făceam din ochi la moașă. Când aveam una solună, ștergeam arma de rugină. Când aveam vreo 9 ani, am bătut vreo 2 jandani. Iar acum ne uităm toți, eu sunt capitan de hoț. Ce ne facem, dragii mei? Ne lăsăm la ceași ușei? Băi, tinerel înarmat, cât să-ți dau să fiu scăpat și din lanțul dezlegat? Când au prins și milioane, doar să-mi văd mâinile vale și să o iau pe la cămin la vale. Ascultați, domnule major, ce spune acest sfânt? Cere să fie iertat și din lanțul dezlegat. Ne dăm mii și milioane, doar să-mi bată pe cale și să ia. Iale, iale, frățioare, să avem bani de domnișoare și apoi de sumătoare. Mâinile să-i dezlegăm, armele să-i le dăm. Iată că sunteți scăpați și din lanțul dezlegat. Bani aveți pungai la brâu și vinul să curgă râu. Iată că sunteți scăpați și din lanțul dezlegat. Iar acum de bucurie un cântec de aiuție. De la Iași la Dorohoi, măi, dorule, măi, trece mai ca lui Coroi, măi, dorule, măi. De la Iași la Dorohoi, măi, dorule, măi, trece mai ca lui Coroi, măi, dorule, măi. Cu lacrimi până la picioare, măi, dorule, măi, să-i aducă de mâncare, măi, dorule, măi. Cu lacrimi până la picioare, măi, dorule, măi, să-i aducă de mâncare, măi, dorule, măi. Dă noroi pistolul mie, măi, dorule, măi, și te lasă de hoție, măi, dorule, măi. Dă coroi pistolul mie, măi, dorule, măi, și te lasă de hoție, măi, dorule, măi. Eu pistolul nu l-oi da, de hoții nu m-o lăsa. Dă-mi-o sfată cu năframă ca să fiu legat de teamă. Nu haidu cu pălărie, nu mă dau pe voi 1000. Nu haidu cu fruntea lată, nu mă dau pe voi niciodată. Când se dea coroi mai bine, măi, dorule, măi, iată și conul Dan vine, măi, dorule, măi. Când se dea coroi mai bine, măi, dorule, măi, iată și conul Dan vine, măi, dorule, măi. Din mașină a strigat, măi, dorule, măi. Prindeți-l și mi legați. Tacă-ți gura, coane, Dane, că nu merge la închisoare. În pădure, la Guranda, stă coroi cu toată banda. Coroi bea și chefuiește și jandarmii urmărește, și jandarmii urmărește.
Coroi bea și chefuiește și jandarmii urmărește, și jandarmii urmărește. Din Stroiești la dealul mare, trec jandarmii toți călare, iar Coroi le spune așa: Stați pe loc, Banicolea! Busul eu pierde de masă, rămâi casă sănătoasă, busul eu bătut în foc, rămâi casă cu noroc. Iar din partea noastră de onoare, vă urăm mica noastră felicitare într-un mulți ani. să trăiți! Păi ne pare